Am rămas dator cu continuarea serialului Netflix de pe YouTube legat de căsuța aia care am în plan să o renovez. Și bineînțeles că am avut o perioadă cea mai aglomerată posibilă totdeauna când îmi planific să fac o chestie legată de partea asta de media, un video sau ceva. Atunci ați bombardat cu toate situațiile și toate complicațiile pământului. Și bănuiesc că asta se întâmplă la toată lumea, nu numai la mine, dar ca idee o trebuie pur și simplu să pun pe plan secundar partea asta. Sper să reușesc acum, dacă tot îmi partea asta de sărbători și da, eu să mă pot și eu deconecta un picuț și să pot să fac și chestii de genul ăsta, că sunt mai relaxante. Cu toate că e muncă, dar munca care îmi place oricum. Ca și idee, aș vrea să continuăm discuția despre renovarea căsuței și să continuăm cu bucătăria. Aici e o parte mai complicată. Adică am văzut foarte mult interes pe partea asta. Adică foarte multă lume mi-a spus: Dani, deci chiar ne interesează continuarea proiectului pentru că e ceva ce am în plan să fac. E ceva ce fac deja, dar nu știam de unde să mă apuc, cum să mă apuc și sunt informații utile. Nu vreau să speriu pe nimeni, niciodată n-am vrut să speriu pe nimeni legat de prețuri. Partea asta de smart, dacă o iubești, iei invers problema. Cât costă? Atâta. Nu, bun. Vreau să fac banii ăștia ca să mi pot să mi permit. Nu e o chestie de genul ăsta: ai mă, fi serios mă, dar păi m-am și dezamăgit, nu mai fac smart case, că e prea scump. Nu. Trebuie să o vezi, adică dacă o iubești și ești îndrăgit de domeniul ăsta sau îndrăgostit de domeniul ăsta și chiar ți-l dorești, faci tot posibilul încât să poți să-l obții. Deci nu se pune problema cumva că este prea scump când e vorba de partea asta de smart și că nu poți să-mi permit. Nu, dacă îți dorești, o să poți să-ți permiți. De ce? Pentru că partea smart profesională și asta la alte tip gadget e modulară. Așa cum mergi și ții o priză și ți-o pui pe telefon, sau mergi și iei un bec și la dau pe telefon și uite, am un bec și o priză și pot să mai cumpăr un bec și chestii de genul ăsta, și la partea asta. Bineînțeles, nu sunt costurile alea de 30 de lei cât e un bec. Trebuie să cumperi anumite chestii, cum am zis și în episoadele trecute sau când am început seria legată de mini-serverul casei la Loxon, trebuie să-l cumpăr. Deci ăla e începutul, ăla trebuie să-l cumpăr. Restul chestiilor mai vedem noi exact ce mai punem, ce nu mai punem și asta. Dar mini-serverul trebuie să-l cumpăr neapărat. Deci cu ăla ăla nu e un compromis. Dacă vreau să fac asta cu Loxon. Bun, acum, chestia interesantă a lucrurilor e că ziceam, există interes în partea asta. Foarte multe lume m-au întrebat cum se face asta, de ce te-ai gândit să faci chestia asta așa. Eu acum vă spun din experiența mea. Tot ce vă zic eu, nu luați ca și cum, dacă nu faceți așa, nu-i bine. Nu, e pur și simplu experiența care am dobândit-o eu în atâția ani și, cum am mai repetat, sunt ideile mele. Deci nu are legătură cu că influență din stânga sau influență de dreapta. Dacă găsiți ceva interesant în ceea ce vă spun eu, luați. Dacă nu, adaptați-vă după ceea ce vreți să faceți voi. Și încă o chestie. Să știți că nu există un sentiment de trădare dacă urmărești pe cineva care face case cu Loxon și tu ești fan KNX sau tu ești fan nu mai știu ce, Home Assistant. E foarte important să-ți iei informații de la toată lumea. Pentru că dacă cineva îmi spune că uite mi-am făcut o scenă cum să hrănesc câinele cu nu știu ce dispozitiv din ăsta de tip gadget și cum l-am adăugat în Home Assistant, poate că nu mă interesează cum l-am adăugat în Home Assistant. Dar stai un picuț că e bună ideea. Hai să văd cum pot eu face în Loxon. Exact, asta e. Dacă vrei să-ți faci casa cu KNX, fă-ți cu KNX. Ideile poți să le iei de la mine, de automatizări, de scene, de chestii de genul și poți să le pui în practică în KNX și în Home Assistant și unde vrei tu. Deci nu contează chestia asta. Bun, să trecem mai departe la căsuța asta magică și imensă. Deci, noi am făcut data trecută, să vedem dacă așa, toate lucrurile sunt ok. Am făcut data trecută, am discutat de partea asta de aici care era dormitorul. Acum am discutat parțial, că ziceam de niște iluminat Dali, care nu l-am mai pus, extensia Dali n-am mai pus-o în coș. Am uitat de ea, adică da, și așa am zis că 13.000 de lei pentru un dormitor, nu stai că era mai mult, că trebuie să pun și extensia Dali, pentru că am zis că îmi pun șine de la Dali, șine Relux cu Dali. Ok, mergem mai departe. Acum nu mai discutăm de dormitor, că ăsta să zicem că l-am încheiat.
Și o să discutăm de porțiunea din casă, să zicem porțiunea asta de aici, mai exact partea de bucătărie. Culmea, partea asta de bucătărie conține și partea de acces. La partea de acces trebuie neapărat să facem un episod dedicat, pentru că vreau să vă arăt exact cum se montează pe ușă o ială de la Nuki și cum se adaugă pe telefon încât să poți să o programezi și să funcționeze de sine stătător. Iar după aia eu o să vă arăt cum să o puneți în Loxon. De aici, dacă ai Home Assistant, sigur ai un plugin sau un driver sau ceva care să-l pui în Home Assistant, dacă folosești Node-RED, dacă folosești KNX, dacă folosești Apple HomeKit, există deja o conexiune cu toate chestiile astea. Ce e important e să știi cum se instalează fizic pe ușă, să știi cum o programezi, să știi cum o calibrezi, iar după care eu o să vă arăt partea de Loxon, că asta facem noi, restul o să vă arăt alții. Poate că la un moment dat o să facem și adăugare, adică să o facem să funcționeze și cu Cameleon. Că astăzi am răspuns la cineva legat de Cameleon și mi-a dat seama că oricum stau produsele astea aici și poate că ar trebui să facem un video și pe partea asta de Cameleon, pentru că cred că e un produs care merită atenție pe piața asta de smart home, chiar dacă e un produs mai la început, cred că e potent. Adică din punct de vedere a fiabilității în timp și a rezistenței o să vedem, pentru că e un produs mai nou, dar câte produse noi nu au apărut și ne-au demonstrat că, bă, da mă, au făcut regulile jocului. Deci, din punctul ăsta de vedere, eu zic că trebuie să vedem exact ce se întâmplă și acolo. Bun, continuăm proiectul nostru cu partea asta de bucătărie, să zicem așa, și nu o să discutăm acum foarte mult de partea de intrare. Ce pot să vă spun e că, da, o să fie o ială smart, nu vreau să schimb ușa, asta ar însemna, adică trebuie să schimb de la ușă niște chestii, trebuie să schimb mecanismul ăla, că mă enervează la maxim ușile la care trebuie să ridici de mâneri ca să ajung să o blochez. Eu știu că e multipunct și toate chestiile astea, dar nu poți folosi nicio ială smart la ușile astea. Sunt niște sisteme dedicate, făcute de GU și alte branduri, ăștia care fac și mecanismele de la uși, în care în momentul când ai ridicat, el poate să acționeze un motor electric și să da. Asta ar însemna să schimb ușa cu totul, ca să pot să pun mecanismul ăsta, că mi-am ușă cu sticle, e mai ciudată, nu am loc unde să pun motorul și cu astea și nu vreau nici să o duc la extrema la care pe așa o schimb toată. O dărâm și fac alta de la zero. Deci nu, hai să o facem cât se poate de cochetă, cât se poate confortabilă, dar și într-o anumită limită de normalitate, adică nu aruncăm tot, să nu facem nici risipă așa, le aruncăm toate și... Bun, de partea asta cu ușă o să facem un video, am comandat o ușă, a sosit de ceva vreme, mai micuță, cam de 1 metru, nu e chiar cea mai micuță, în care o să montăm pur și simplu o ială de la Nuki și o să adăugăm pe telefon și o să vedeți ce frumos e să lucrez cu Nuki. Acum, eu zic de Nuki că am lucrat cel mai mult cu Nuki, repet foarte mult Nuki, și funcționează cu Loxon ok, adică funcționează cu Loxon. Nu mă interesează în Loxon decât când am plecat să-mi închidă ușa automat, să nu mai stau eu să intru în altă aplicație și să... Deci am dat triplu click pe trepătorul la ieșire din casă, am plecat, după 5 secunde dă și el comandă de închis ușa și s-a încheiat subiectul. Nu mă interesează alte integrare în Loxon, că nu am simțit nevoia de altceva. Poate îmi dați voie idee la ce se poate folosi și la alte chestii. Dar, ca idee, sunt și alte sisteme. Este, mi se pare, și TD care se integrează în Loxon. Sunt și altele. La mine mi-a fost mai confortabil Nuki, să nu credeți că gata, cu Nuki s-o terminat sau că-s din ăsta Nuki Believer. Nu, îs mulțumit, n-am de ce să mă plâng, dar dacă voi aveți alte sisteme și care știți că se integrează, dați-i bătaie. Bun, așa, deci partea de bucătărie, eu mi-aș dori să arate ceva de genul ăsta. Acum, când zic ceva de genul ăsta, nu vă uitați jos că nu mă reprezintă neapărat gresia aia. Adică eu am ceva gresia asta cu nuanță de len, nu sunt neapărat cu roz de chestia aia, dar să zicem așa, ceva de genul cu gri și ca și poziționare discutăm de genul ăsta de aranjament. Adică aici în zona asta să fie o bandă LED, aici la mine o să fie gen, cred că un frigider, în zona asta, încorporat, bineînțeles, să nu văd nicio altă nuanță, nicio altă chestie. Cuptorul dispare că da, e o căsuță atât de micuță încât chiar nu am nevoie de cuptor, nu stau niciodată să fac la cuptor ceva, plus că dacă o să urmăriți și o să vedeți la un moment dat că nu o să filmez de acolo, eu fiind pasionat de partea asta mai gurmand și fiind pasionat de partea asta de gătit,
mi-am descoperit pasiunea asta nu știu, cred că din 2018. Am grill afară, din ăla pe gaz, de la Weber, mi-am luat și un smoker, mai am și afumătoare din asta pentru cârnații noștri clasici slănină separat, deci sunt foarte dotat din punctul ăsta de vedere. Și chiar nu am simțit nevoia de cuptor, foarte, foarte rar l-am folosit. Am air fryer de la Philips, gătești fără ulei, fără chestii genul, nu am simțit nevoia neapărat de cuptor. Adică am acasă la apartament cuptor și asta, când mă duc acolo nu stau neapărat să gătesc în cuptor. Mă urc și stau afară pe terasă, grill, chestie genul. Cred că mă înțelegeți, adică nu e o chestie de genul că nu-ți trebuie. Da, îți trebuie cuptor dacă locuiești acolo, eu nu locuiesc acolo tot timpul și mi-am dat seama că foarte multe lucruri. Deci dacă vrei să-ți faci un pui, nu-ți fac la cuptor, îl fac la air fryer-ul ăla, dacă nu vreau să ies afară că e frig, să ies la grill. Dacă vreau să fac cartofi prăjiți, pot să pun tot în air fryer-ul ăla să-i fac, la curenți din ăștia de aer fierbinți, nu neapărat să-i pun în cuptor sau chestii genul. Bun, ce ne interesează pe noi aici? Dacă ar fi să luăm poza cu căsuța, noi ar fi am trecut de partea de dormitor și noi ar trebui să fim undeva aici, cu mobila, ceva de genul ăsta. Cam asta ar trebui să fie mobila de bucătărie. Bun, în zona asta de aici avem frigider. E clar că aici o să avem nevoie de priză undeva. După aia revenim înapoi. Urmează partea asta de aici suspendată, să zicem așa. Îmi place foarte mult și chestia asta, nu știu, eu când mi-am făcut la apartament mobil, am făcut-o exact în formatul ăsta, nu la culori, pe cât ca și utilitate. O zonă mai retrasă, cu niște buzunare din astea, zicem, niște polițe din astea mai înguste și o zonă mai ieșită în afară sus. De ce? Soția mea e mică, aici sus punem lucruri la care nu prea are nevoie de ele, nu le folosește foarte des. Lucrurile care le avem cel puțin aici în zonele astea, ții, nu știu, parte condimente, lucruri care are nevoie mai rapid și o ajută că nu pare nici faptul că e retras aici în zona asta și că e băgat puțin mai adânc, îți creează o senzație de spațiu. Pentru că nici apartamentul care l-am nu e un apartament foarte mare și nici, adică eu aș putea să devin specialist în astea tiny house-uri și astea, că încerc să mi le concentrez toate. Nici căsuța asta, nici fiind foarte mare, nu-mi place nici să văd că e foarte încărcat. Îmi place aerisit, îmi place să văd cumva că te simți așa în largul tău, dar să am tot ce am eu nevoie. Adică genul ăla, un Golf 4 în care să fie și ventilație în scaune și încălzire și să ai și spațiu și să fie de toate. Bun, nu există chestia asta, dar la casă mai poți face. Bun, deci, la partea de bucătărie se potrivește și asta cam pe poziție, e un picuț la mine, partea asta de chiuvetă la mine cred că e un picuț mai aproape, adică la mine lipsește partea asta de aici, nu cred că mai mâncape. În zona asta o să fie mașină de spălat vase, după aia o să fie partea de chiuvetă, iar în partea asta o să fie plita și o să fie în zona asta de aici o să fie o hotă. Partea asta nu vreau să o fac foarte mare, poate undeva un 40 de centimetri. De ce? Îmi ia cam mult din spațiu și dacă fac 40 cm o să pun o plită din aia electrică cu două ochiuri, numai că nu, după cum v-am zis, e casă de vacanță, deci nu, casă de vacanță care, da, și de pensionare, să zic așa, în care stăm, prefer să gătesc afară acolo, prefer să mă relaxez, să fiu mai mult în exterior decât în interior, dar nu poți permanent să faci chestia asta și ai nevoie și înăuntru de toate utilitățile. Și dacă am nevoie de utilități, mi le fac mai compacte. Deci să am de toate, dar strict ce am nevoie, nu o să stau niciodată pe o plită din aia cu 4 ochiuri să, nu știu, nici nu știu ce ai putea să faci pe 4 ochiuri deodată. Adică e clar că nici acasă nu folosesc mai mult de 2, nu are rost să ne batem capul, vreau să fiu practic, nu să mă laud cu ele. Și atunci mi destul în zona asta o plită din aia care e cu 2 ochiuri, care o să o pun eventual invers, ele normal sunt făcute așa să le pui de-a lungul, o să le pun de-a latul să zicem, cu o hotă încastrată acolo sus, care, bineînțeles, după cum vedeți în zoom-ul, super, așa, dacă de exemplu pun hota aici în zona asta, dacă urc cu tubulatura în tavan, pot să ies direct afară cu tubul respectiv aici prin tavanul de la baie și toate, nu, deja dai rigips și deja și acum e așezată bucătăria, tot cam asta e direcția de la tubulatura de la hotă.
Bun. Astea fiind spuse, hai să ne gândim acum din punctul nostru de vedere electric ce am avea aici de făcut. La partea de iluminat, zona de bucătărie nu îmi place niciodată să o complic foarte mult, fiind și și zona de acces. Bineînțeles că o să am aici nevoie de un senzor. Aici cred că o să fie nevoie de un iluminat principal. Hai să facem așa un bec care poate fi și chiar on-off în situația asta. De ce? Când ai nevoie de lumină l-ai aprins pentru lumină. Când nu ai nevoie de lumină și vrei doar o chestie de ambiență, să nu uităm că avem aici, hai să facem cu verde, avem aici partea asta de bandă LED care se întoarce aici. Deci dacă am partea aia de bandă LED, nu am nevoie de altceva. Cei care aveți bandă LED în bucătărie, în zona aia deasupra blatului, vă dați seama, dacă o puteți o porni separat față de becul principal, o să vă dați seama că de foarte multe ori seara ți destul lumina aia ca să mergi să te orientezi în bucătărie, nu ai nevoie de altceva de nimic. Bun, aici să nu uităm că eu am în bucătărie un singur întrerupător care e aici și întrerupătorul ăsta o să fie și cel de ieșire din casă. Adică eu pe ăsta va trebui, pe întrerupătorul ăsta de aici va trebui să dau și triplu click când plec și pun casa în mod all out. Și atunci, bun, acum am și un mare avantaj. Fiindcă soța micuță și asta nici nu mă tare încarc cu foarte multe întrerupătoare, nici nu mă costă foarte mult. E o chestie șmecheră. Bun, avem senzorul ăsta de prezență aici pentru zona de acces, care automat o să fie și zona de bucătărie, că dacă vin din cameră mă vede senzorul ăsta și îmi pornește iluminatul aici sau îmi pornește partea asta de bandă LED. Hai să nu le tăfircălesc toate că... Așa. Bun. Așa funcționează aplicațiile astea de Microsoft. Ele funcționează la fel de rău și pe calculator și pe tabletă, deci nu e o problemă. Desenăm înapoi. Așa, deci am zis că aici în zona asta avem o plită cu două ochiuri. Aici o să fie și zona de hotă. Avem frigiderul, avem mașina de spălat vase. După aia avem o zonă de chiuvetă de bucătărie, lavoar, cum vreți voi să-i spuneți. Da? Aici aș avea un Thermomix. Bun. În rest, în mare parte, să zic așa, nu prea am nevoie de alte chestii. Am mașina de spălat vase, am frigiderul, am plita, am hota deasupra, am Thermomix-ul. E clar că aici, în zona asta, o să am nevoie de niște prize, să zicem așa. Iar am aici, deasupra mașinii de spălat vase, iar o să am nevoie de niște prize. Jos, la mașina de spălat vase, să nu uitați niciodată, nu puneți niciodată priza în spatele mașinii de spălat vase. Puneți-o în zona, hai să facem cu, să mai schimbăm culorile și astea. Așa. Bun. Priza de la mașina de spălat vase, puneți-o cumva aici, dacă se poate. Dacă se poate să nu scriu eu așa gros, ar fi și mai interesant. Așa. Bun. Deci dacă e, puneți-o aici priza de la mașina de spălat vase. În dulap. Oricum să deschid ușile și ai acolo acces. De ce? Mașina de spălat vase e foarte aproape de perete și mai are o chestie. Mașina de spălat vase, normal, dacă aveți niște meseriași care vă instalează, o să vedeți că în spatele ei există două găuri ca să o prinzi cu diblu și o șurub de perete. Pentru că ai tendința de o grămadă de ori să tragi de ușă, să deschizi ușa de la mașina de spălat vase și ai ca și un vacuum, ca și un vid și în momentul când tragi, are tendința de a se ridica și să vină în față sau chiar să o tragi în față. Și sunt foarte mulți care zic, bă, dar am dat așa mulți bani pe mașina asta și fii atent să mișcă toată în toate direcțiile sau dă vina pe ăla cu mobila. Poți să dai vina pe ăla cu mobila dacă nu vine din partea lui să zică, bă, vezi că eu îți pun mașina de asta încorporată și nu-i vezi fața, că vezi o bucată de pal, dar mașina asta trebuie prinsă în perete, sunt două urechi. Nu le folosește nimeni, nu-și bate nimeni capul de ele. Eu mi-am bătut capul abia după ce am instalat prima mașină la mine și mi-am dat seama că, bă, dar e absurdă de-a dreptul, mă. Dar cine face o mașină de spălat care nu-i fixată nimic? Ca după aia să mă uit că de fapt, bineînțeles, nu am citit cartea, că nu avea rost citesc cartea, că nu eram eu. Dacă citeam cartea, nu mai eram eu. Și mi-am dat seama după aia, bă, stai un picuț, mă, că de fapt, uite, mă, este acolo o zonă unde să prinzi niște șurube. Ok. Trecem peste. Aici eu sincer recomand 3 ori priză. La fel și aici în zona asta, că o puneți așa, că ați spune eu așa, dacă aveți, puneți tot așa, 3 ori priză. Nu exagerați nici cu foarte multe. Acum există și prize din ale în blat care ies și vă puteți pune ce doriți voi.
Pe mine nu mă deranjează să le văd vizibile, îmi place stilul la german, îmi iau gri antracit, dacă o să fie pal din ăsta, lemn, gen ceva lemn natural în spate și cu griul antracit o să fie potrivire perfectă. Bun, mai avem zona de frigider. Acum și la frigider am putea zice la fel, bă, mută cablu în altă parte și cu astea, dar eu sincer la frigider eu îl pun în spate, nu îl pun foarte sus, că e nonsens să-l pui sus, dacă îl pui sus un pic te afectează, dacă îl pui mai jos, poți să scoți frigiderul din dulap, mai ales că discutăm de un frigider care e incorporabil, poți să scoți frigiderul din dulap pentru că cablul de obicei intră în frigider în partea de jos. Dacă l-ai pune sus, cablul stă întins. Când vrei să scoți afară, se forțează cablul. Dacă îl pui în partea jos, el, în momentul când îl împingi, să rămâne acolo colac, când l-ai scos, îți permite să scoți, după aia să-ți bagi mâna să scoți cablul din priză. Bun, acum vă mai spun o chestie. Pentru mine, prizele astea de aici de sus, care le facem cu galben, prizele astea de aici, o să fie puse pe același circuit. Deci o să am o siguranță cu prize, bucătărie, blat. Bun. Plita o să fie și ea pe circuitul ei dedicat, plită bucătărie. Nu mă interesează că e monofazată, că e trifazată, are circuitul ei dedicat, e foarte simplu pentru mine de a identifica. Plita de obicei are priza, de obicei o pun sub ea dacă nu am cuptor sau nu am alte chestii care să mă afecteze. Aici nu o să am cuptor, pot să pun undeva sub ea, acolo deschizi ușile și o pui undeva în direcția aia. Bun, la mașina de spălat vase. Și acolo o să fac exact aceeași chestie. O să duc un circuit pentru că căsuța, după cum v-ați dat seama, e mică. Dacă tabloul electric o să fie aici în zona asta, dacă tabloul electric o să fie aici undeva în zona asta, bă, nu e așa lung traseul ăsta de cablu să mă duc cu cablu. Bine, nu așa. Mai drept și mai organizat, dar nu e așa departe încât să zic că, vai Doamne, mă afectează dacă duc și priza de la mașina de spălat. Și de la frigider, pentru mine, pentru noi deja asta e un standard, nu numai aici că e vorba de casa mea. Noi priza de la frigider o cablăm direct în tablou și e genul de priză pe care eu pun o siguranță pe plusen. Știu că iubitorii de monopolare o să zică că bă, nu, că nu întrerup și din astea eu îl întrerup. Eu la siguranța, deci la frigider pun o siguranță pe plusen, la mașina de spălat vase de obicei pun siguranță diferențială și la mașina de spălat haine. La plită iar am o siguranță tot așa, 1 pe plusen, pentru că da, o să vă explic din experiențele mele proprii și personale cu situații în care nu a existat protecție la lipsă nul, nu a existat protecție la inversare, fază nul, nu exista nimica de genul ăsta și m-am trezit că am dat jos monopolare și că am dat jos faza și nului continuu și de fapt nu era faza și din astea. Așa e, cum e, mai bine să fii protejat. Bun. Lucrurile simple. Aici, în afară de banda asta LED și banda asta LED care o să fie banda asta LED din zona asta și cu becul ăsta nu am nevoie de altceva. Adică pur și simplu scena de noapte o să fie să meargă doar banda LED. Scena de bright când folosesc bucătăria la gătit și la astea o să folosesc iluminatul ăsta principal. Acum, dacă ar fi să luăm practica și design și din astea pentru casă, ne dăm seama că avem zona asta de aici, care bă, e cam inutilă. No, bun, asta trebuie să o transformăm în ceva util și aici va urma să facem o chestie, poate să facem un perete însă ca și din riflaje, fals în care să fac o separare între cameră și zona de bucătărie și living, zona de bucătărie și hall. Dar mă interesează și o chestie de gen numerașe, cuier unde se poate să pui o geacă sau poate un dulăpior din ăsta în care se poate pune ceva sau vedem. La partea asta de design aici încă n-am stabilit foarte mult. Oricum scopul canalului meu și scopul meu nu e să vă dau idei de design, fiecare face acolo cum dorește și cum am mai zis, mergeți la designeri. Să vă ajute să vă economisiți bănuții, să nu-i aruncați pe astăzi vreau asta, mâine vreau asta și de fapt nu știi ce vrei și te cheltuiești bani. O să vedem la momentul respectiv. Există șansa să punem și aici o bandă LED, pentru că dacă e să ne gândim așa logic, bă, să fie o lumină și în partea asta, să fie lumină și în partea asta, e interesant, știi? Totuși o să ai o lumină asta difuză care să o poți dima și seara, dacă vrei să ieși din dormitor și să mergi până la baie, bă, nu vreau mă să pornească becul la sus, cum am mai zis de 100.000 de ori, bă, o să fie o lumină din asta, poate niște rafturi, niște polițe în zona asta de aici și zona asta de aici o să fie banda LED, bă, m-am rezolvat orice problemă, am o lumină de ghidaj, am trecut în bucătărie, poate vreau numai să-mi pun un par de apă din bucătărie, nu trebuie să mă pun la baie, toate lucrurile sunt ok, le am la îndemână.
Ce avem nevoie aici? Să continuăm și cu chestia asta. Bun, în primul și în primul rând, să zicem așa, am avea nevoie de un releu. De ce? Avem un bec de tip on-off. Da, să nu uităm, adică aici e o zonă comună. Hai să facem și asta cu un purple. Partea de încălzire e o zonă comună, adică nu are rost să facem două zone, pentru că neavând o separare reală cu uși, cu pereți, cu chestii genul ăsta, nu o să poți niciodată face diferența de temperatură între zona de bucătărie și zona de living, pentru că aerul se mișcă, de nu poți să-i spui, bă, vezi linia asta, no, până acolo te poți opri. Bun, asta n-are rost să ne stresăm, deci partea de încălzire o să fie la zona de living. Deci la zona de bucătărie avem nevoie așa de un releu, un contact de releu pentru becul ăsta de aici, ăsta îl folosim de tip on-off, da? Deci avem nevoie de un releu, așa, după aia avem nevoie de un senzor, ăsta trebuie să-l achiziționăm, că ăsta nu-l avem deloc, relee sigurat mai avem libere din ce am luat pentru dormitor, bun, avem nevoie așa de un canal, deci un canal din RGBV dimmer. Trebuie să vedem dacă avem vreunul liber. Două canale, hai să zicem. Două canale. Două canale. De ce? Am zis că vrem o bandă LED în zona asta și vrem o bandă LED aici în zona asta. Și vreau să fie independente, poate nu vreau să le folosesc deodată. Bun. Și în rest avem nevoie numai de partea de prize. Acum, ce să zic? Vrem să controlăm ceva la prizele astea? Poate că am putea să monitorizăm consumul, dar nu are rost să ne batem acum capul de chestia asta. Mai avem nevoie de un întrerupător. Așa. Nu, dacă ar și scrie. Un întrerupător. Scriu așa întrerupător, dar să știți că o să mă refer la Touch Pure de la Loxon. Așa, întrerupătorul de sticlă, vreau să-l pun acolo pentru că are și o lumină de veche, arată foarte bine, deci la ieșire din casă arată elegant, frumos. Bun. Deci cam asta am nevoie pentru zona asta de bucătărie. Bun, acum o să zici, bă, ai nevoie de nuchi la ială. Da, am nevoie de nuchi la ială, dar n-am nevoie de la Loxon nimica pentru chestia asta, că l integrez prin IP. Deci nu trebuie să cumpăr neapărat ceva. Hai să vedem dacă trebuie să adăugăm în coș de pe site sau ce produs ar trebui să adăugăm în funcție de ce avem în proiect. Bun, deci noi am făcut dormitorul la ultimul video și acum ar trebui să continuăm cu partea de bucătărie conform a ce am discutat și ce v-am arătat că doresc să fac. Bun, dacă e să ne aducem aminte puțin, noi am avut acolo în zona de supat instalat un dimmer care am zis că folosim, banda respectivă vreau să fie bandă color și atunci asta am zis că îl folosim complet acolo. Avem un alt dimmer care l-am setat ca și, dacă mai rețineți, ca și Smart Individual Channel. Asta înseamnă că pot să folosesc fiecare canal dintre cele 4 care le are în zone diferite și să le controlez independent, nu sforțat, când îi dau comandă să se pornească toate benzile LED care sunt pe dimmerul respectiv. Dacă e individual channel, înseamnă că poate o bandă LED să fie în dormitor, una poate fi în bucătărie, una poate fi tot în dormitor la draperie, de exemplu. Avem independența asta, să zicem așa. Bun. Văd că avem aici un spațiu lăsat liber, care nu l-am mai folosit. Asta înseamnă că în zona de bucătărie putem să ne folosim de canalul ăsta de aici pentru partea asta de bandă LED, care o să fie, să zicem, sub corpurile suspendate deasupra blatului, să ai lumină pe spațiul de lucru, pe blatul de lucru. Ăsta poate să fie folosit acolo. Și atunci hai să-l tot alocăm. Să zicem bandă LED blat, bucătărie, îi dăm numele ăsta, cum v-am zis data trecută. Mai mult contează să știm noi ce avem acolo legat, nu prea numele ăsta. De-aia îmi place cumva să le dau un nume cât se poate de clar ca să știm despre ce e vorba. Bun. În primul și în primul rând ar trebui să facem camera, să declarăm camera. Dacă ne uităm aici sus în rooms, o să vedem că avem doar
dormitor. Nu avem o altă cameră și noi acum urmează să lucrăm în bucătărie. Dăm Edit Rooms. Avem dormitor și not assign. Ok. Scriem aici așa. Bucătărie. Hai să punem și iconițe. Așa, la bedroom. Punem asta. Și la zona de bucătărie. Kitchen. Hai să punem plita asta. O să arate mai bine în zona, în aplicație, să zicem așa. Bun. Îi dăm OK. Asta înseamnă că banda asta LED Blad bucătărie deja pot să o aloc unei încăperi. Dacă dau aici pe Rooms, o să văd că mi apare bucătărie. Ok. Până aici toate sunt bune. Hai să facem și o pagină nouă la care să-i zicem așa bucătărie. Și să o alocăm ca tot ce punem pe pagina asta să fie în încăperea bucătăriei. Bun. După cum vedeți, și apare filtrat aici Rooms. Dacă dai bucătărie, îți apar numai echipamentele care sunt alocate încăperii respective. Banda asta LED mie mi-a alocat aici în bucătărie. Hai să-i dăm un F5. Lighting Controller. Frumos. Și punem banda asta LED pe prima zonă. Hai să-i dăm și aici iluminat bucătărie. Ok. Prima ieșire din function block-ul de iluminat din bucătărie este banda LED, care la Bright merge la 80%. Nu știu dacă am zis sau n-am zis, vă zic acum. Să știți că la partea de benzi LED, de foarte, foarte multe ori, lumea cumva tinde să zică, bă, vreau să-mi dau banda LED pe maxim. Vreau să fie dată pe 100% ca să facă lumină, și eu exact la fel am fost și eu. Dacă, de exemplu, vedeam în aplicația de Luxon că e 80%, ziceam, stai mă, că mai merge și mai mult. Bun, la un moment dat am stat așa puțin deconectat de situația asta și am făcut o verificare a ce înseamnă ăia 20% plus. Deci am 80% banda LED, luminează ok, când îi dau 20%, crește lumina cu 20%. Bă, nu mi s-a părut crește cu 20%. Și am stat un pic și am studiat fenomenul și foarte adevărat, Luxonul cumva nu a setat by default 80% pentru că să iei zgârcit sau ceva. Sau că vreau să te limiteze sau ceva de genul ăsta. Nu. Când pui pe cântar consumul benzii LED la 100% și lumina care ți-o dă la 100% și consumul la 80% și cu lumina care ți-o dă la 80%, ești mai câștigat pe 80%. De ce? Creșterea e puțin logaritmică, nu lineară. În momentul când ai 80% setată banda LED, să zicem așa, ai un consum la o bandă de 50 de W, ai un consum de 40 de W, nu? Că ești la 80%. În momentul când crești consumul respectiv la 50 de W și banda e la 100%, intensitatea luminoasă crește cu poate maxim 10%. Și atunci tu consumi 20% pentru un câștig de 10%. Aici a fost secretul. Și-o dat seama că, bă, uite, la 80% durata de viață a produsului e infinită, pentru că nu mergi niciodată la maxim, nu mergi niciodată la limita exterioară. Asta e una la mână. Iar a doua chestie e consumul de curent, că până la urmă ne facem case smart ca să fim și eficienți. Consumul de curent e cu 20% mai mic pentru o pierdere de doar, nu știu, până în 10% maxim. Și atunci ești mai câștigat. Bineînțeles, tu poți să mergi să dai pe 100%, că nu e nicio problemă. Ați văzut aici în aplicație, îmi lasă din partea asta de Luxon Config, pot eu să setez 100%, dar tot la fel pot să setez și din aplicație, pot să dau dacă doresc 100% direct din aplicație pe telefon. Fără probleme. Ok. Deci partea asta cu banda LED din bucătărie, să zicem așa, e rezolvată. Așa, ce mai avem? Mai aveam încă o aprindere normală. Asta înseamnă că avem nevoie de un releu. Așa, să nu uităm că pe releele astea am avut așa încălzire electrică dormitor, un canal, priză TV dormitor, al doilea canal, după care nu mai avem nimic. Așa că o să folosim aici iluminat bucătărie. Asta o să fie, hai să-i dăm așa o chestie ca să aibă o logică, să zicem central. Acum, v-am zis, poate o să fie șină de tip on-off, spoturi de tip on-off sau poate fi genul aplică, dar nu contează. Nu știu dacă o să mă duc neapărat pe varianta cu aplică,
dar nu mai contează aici. Aceeași poveste. Încărcăpere, bucătărie, ca și categorie, fiind relay, îi spunem noi la ce vrem să folosim, că relay-ul pot să-l folosesc și să dau o comandă la, nu știu, ca și control. Nu sunt obligat neapărat să-l folosesc ca și iluminat. Poate fi jaluzia, poate fi altceva. Ați văzut că la dimmer mi-a setat automat lighting. La releu îi spun eu ce vreau să fie. Bun, o să fie tot pe partea asta de iluminat. Îl tragem și pe ăsta aici frumos, drag and drop. Pe circuitul 2 o să fie iluminatul ăsta principal. Bun. Ce mai avem aici? Am mai dorit să... Muzică nu ne interesează zona de bucătărie, pentru că e un open space cu living-ul și atunci nu are rost să pun o box în zona de bucătărie, fiind gen 4 metri pătrați, 5 metri pătrați și living-ul e la 1 metru distanță, adică dacă merge muzica în living, e foarte ok să meargă, să aude și în bucătărie. Bun, mai avem tot acolo la intrare, mai avem un bandă LED, care și ea mi-ar plăcea să fie dimabilă și nu mai am dimmer. Ok, va trebui să mă duc să mai pun un dimmer în coș. Hai să vedem, avem un RGB dimmer 3, aici mai adăugăm un coș și prețul a mai crescut puțin, ok. Ce am uitat data trecută și am zis la începutul videoului că da, am uitat să punem modulul de DALI, extensia DALI. Și va trebui să o adăugăm ca asta să fie destul de consistentă la pereți, adică e 3455 de lei, aproape 3500 de lei. Cum v-am zis și data trecută, avantajul la DALI e că poți să controlezi fiecare corp de iluminat independent. Poți să faci grupuri din ele, poți să le controlezi independent sau să le dai comandă de broadcast să meargă toate deodată. Ai și feedback dacă cumva se defectează, dacă vrei să programezi și pe ăla, poți să programezi și partea de feedback la defecțiune. Eu sunt îndrăgostit, să zic așa, de DALI. Mie îmi place, nu e ieftin, dar după ce ai prins gustul, e ca și o grămadă de alte chestii care ajung să, nu știu, să le prețuiești financiar, adică să ți se justifice ție să dai banii pe el, pentru că îți place cum funcționează. Da, față de, nu știu, dimarea asta clasică pe 230 de volt sau pe 24 de volt sau ce ar fi, la benzile astea, la șinele astea care sunt cu iluminat LED, nu poți decât să o controlezi toată odată. Sau mai este varianta aia care se numește trifazică, care are 3 poziții și ai putea, de exemplu, să dai alimentări de pe relee, pe fiecare canal separat și să pui unele corpuri să aprindă pe canal 1, altul pe canal 2, adică ți-ai făcut niște scene manual. Le pui tu dintr-un blocator din ăsta mecanic pe care fază vrei tu să fie și pe faza aia o alimentezi. Ok. Acum a zis fază, nu e neapărat să fie trifazic pe L1, L2, L3. Poate fi pe aceeași fază, dar pur și simplu să ai 3 aprinderi independente. Bun. Eu, pentru mine, e important DALI-ul. De ce? În zona de dormitor am șină cu DALI și am nevoie de controlul ăsta să pot să controlez șina respectivă. El poate să-mi controleze 64 de dispozitive. Eu în dormitor o să am, să zicem așa, vreo, nu știu, hai să zicem vreo 6-8. O să am în dormitor, cam atâtea corpuri o să fie puse pe șină. În zona de living o să fie 2 șine, una în stânga, una în dreapta și o să am și acolo poate vreo 4 pe o șină, 4 pe cealaltă. Și automat sunt 8, iar cu 8 deja 16. Adică la mine se justifică. Dacă ei să împart suma respectivă de bani de 3500 de lei împărțit la 16 corpuri de iluminat, care mi sunt în interior, poate, cine știe, poate spun și pe exterior, pe terasă, vedem. Deja cumva nu mai, cam 200 de lei mă costă în plus la fiecare corp ca să am controlerul ăsta. Că te-ai făcut calculul în așa fel încât să vezi justificarea lui. Dacă ai nevoie de el, la cât ai nevoie? Îți iei controlul de 3500 de lei să ai un singur bec DALI? Parcă nu prea merită. În cazul meu se justifică pentru că deja am 16 corpuri așa la ce m-am gândit eu acum. Poate să fie mai multe. Bun, îl adăugăm și pe ăsta în coș. Vreau să fie cât se poate de clar, să zic așa, ce înseamnă ca și preț și ce înseamnă ca și... Da, de ce nu mi-a adăugat oare DALI-ul? Spune că nu e în stoc. Ok. Așa. Da, trebuie să mai rezolv și eu anumite chestii de genul, că îmi dau și o seama de ce nu funcționează pe site în momentul când... Da, aici ai, bun. Când mă prefac eu un client, bun. Așa.
Deci avem DALI-ul. Vreau să vă faceți o idee de ce înseamnă ca și preț real. Pentru că v-am zis, nu vreau să creadă nimeni sau nimeni să nu se mințească, nici eu nu sunt orientat să mințesc pe nimeni, să zic, fix priț, cu 3.000 de lei îți faci nu știu ce casă smart. Nu-ți faci. Când e vorba de Loxon și când e vorba de chestii astea profi, nu-ți faci. Nu are rost nimeni să zică nimic, nu-ți faci nici cu cameleon cu 3.000 de lei, nu-ți faci cu nimic ce îi cablat, îi pe bus și care cât de cât are un pic de inteligență să știi să facă mai mult decât on-off sau iei telefonul și apeși pe buton. Nu. Deci care trebuie să facă ceva, nu-ți faci la bani mărunți. Și să nu uităm, într-un sistem din ăsta de gen, nu știu, dacă vrei să faci cu Shelly sau vrei să faci cu Apple HomeKit sau mai știu eu ce, nu mai rost să mai discutăm de DALI. Deci, da, interfața DALI cu Apple HomeKit nu am văzut, poate este și nu știu eu, habar n-am. Discutăm de sisteme profesionale, adică și în KNX o să vedeți că este KNX to DALI și la Loxon au o interfață dedicată pentru DALI. Ok, așa cum avem Modbus și avem și alte chestii. Bun, am rezolvat-o și pe asta, am mai pus un dimmer aici, asta înseamnă că pot să mi-l adaug, dacă l-am adăugat în coș, hai să mi-l adaug și aici în zona asta. Bun, descriere, nu îi dăm nicio descriere, că o să folosim în mai multe zone. Momentan îl lăsăm așa. Ce am făcut? Am făcut, am dat cancel, așa-i? Bun. Așa. Aceeași chestie, în loc de smart individual channel. Bun. De ce? Am nevoie de fiecare canal separat. Și asta o să fie, hai să zicem așa, cuier, hol. Acum holul e tot în bucătărie, numai să știm noi exact despre ce e vorba ca și circuit de iluminat. Îl adăugăm și pe ăsta aici, în listă frumos. Ne-au mai rămas încă 3 libere. Deci nu uitați totdeauna când vedeți că pun în coș și prețul crește, sunt anumite lucruri care le pun pentru că am nevoie de un singur canal, cum e aici, am nevoie de un singur canal în zona de bucătărie și trebuie să-mi iau un dimmer care are 4 canale. Doar unul folosesc în bucătărie. Celelalte 3 rămân libere. O să vedem în momentul când ajungem la baie, la living, poate le folosim acolo și nu mai trebuie să cumpărăm altul atunci. Ideea asta e. Nu te blochezi la chestia că, dar uite câți bani costă. Da, hai să vedem cât iese per total după ce e gata tot. Că așa, dacă adăugăm la fiecare cameră aici la bucătărie, nu prea mai avem foarte multe lucruri. Pentru că avem relay, nu trebuie să cumpărăm că avem o grămadă libere aici. Avem partea asta de iluminat bandă LED în 2 puncte, le-am rezolvat. Și aș mai avea nevoie de un întrerupător care să fie la ieșire din casă. Ăsta o să fie și întrerupătorul general, să zic așa, pe care dau triplu click și dau all out. Dar ăsta o să fie și întrerupătorul de pe care controlez partea de iluminat din bucătărie. Bun. Hai să-l adăugăm și pe ăsta aici în aplicație. Un touch pure CO2 3. De ce CO2? Simplu. Am nevoie de el să văd și dioxidul de carbon din casă, pentru că o să fie și sistem de ventilație. Așa, l-am tras și pe ăsta aici frumos. E conectat automat. Trag și varianta de humidity și temperature, că o să vreau să le văd informațiile astea și uite și de CO2. Apropo, în momentul ăsta noi nu avem la ce să conectăm partea asta pentru că nu avem partea de încălzire și partea de, nu știu, ventilație instalată. Dar dacă vrei să vezi valorile respective care le vede întrerupătorul, vrei să le vezi și în aplicație, le selectezi și ai aici Using User Interface. Ai bifat și în momentul ăla o să-ți apară în zona de bucătărie, o să vezi că este o iconiță. Hai să facem și iconiță la fiecare. Dacă dau aici am bifat Using User Interface, iconița pot să selectez. Și dacă îi dau aici Temperature, așa, îmi dau grade Celsius, am dat OK. La umiditate, schimb iconița, scriem așa, Humidity. Aici să-mi arate în procente umiditate relativă și la CO2. Hai să vedem dacă este ceva de genul CO2, nu este nimic. Air, calitatea aerului, ce m-ar putea pe mine ajută? Leaf, frunză. Hai mă să punem asta. Da, ca și valoare. Aș pur și simplu să văd un diverg de flori ca să văd nivelul de dioxid de carbon. Ok. Acum e momentul când îi dau salvare în mini-server, o să-mi apară în încăperea bucătărie, undeva în partea de jos a paginii, pentru că după cum vedeți nu le-am dat nicio steluță, deci nu se pară în partea de sus.
Pur și simplu o să apară valorile măsurate de întrerupător. Bun, să nu uităm că nu l-am pus în coș întrerupătorul ăsta și avem nevoie și de el în coș ca să fie prețul cât se poate de aproape de realitate. Așa, Dutch Pure 3. Și vreau să punem varianta antracit pentru că ăsta e cel care o să-l punem. Așa. Bun. Hai să punem ăsta pe alb, că văd că pe negru nu l-am cu dioxid de carbon. Vezi coșul. Și să ștergem ăsta la alt. Prețul e același, dar mă interesează ca și valoarea de preț să fie la fel. O să fie antracit, dar dacă ăla nu l-am văzut așa de la prima strigare, îl adăugăm pe ăsta. Suntem la 19.415 lei, cu TVA inclus, și, să zicem așa, am cam terminat și cu partea de bucătărie. Ce mi-aș mai dori la bucătărie să fac? Să folosesc LED-ul de la întrerupător. Oh, stai, că am uitat ceva. Avem de adăugat un senzor de prezență. Așa. Acum era capaci să uităm de el. Cel mai important lucru. Așa. Bucătărie. În ce cameră punem asta? În bucătărie. Și installation tavan. Apply. Bun. Luăm motion-ul, îl tragem aici. Luăm brightness-ul, îl tragem aici. Și tot brightness-ul, hai să mai facem încă o chestie. Să-i dăm o funcție genul less. Așa. Care avem un output la care legăm LED-ul de la întrerupător. Și pe input 1 legăm nivelul de luminozitate care ne citește senzorul nostru de prezență din tavan. De ce? El îmi spune și câți luxi sunt în încăpere. Și vreau să fac o condiție de genul less or equal, înseamnă așa că citesc valoarea asta, iar pe V2 dau eu o valoare și zicem de genul 50 de luxi. În momentul când valoarea asta de pe V1 este mai mică sau egală cu 50 de luxi cât am trecut eu pe V2, ieșirea asta lui devine 1, devine on. Asta înseamnă că o să-mi aprindă beculețul ăla, o să-i dea alimentare la beculețul ăla care e sub întrerupător și care bate frumos pe perete. De ce? În momentul când e întuneric în cameră, să meargă ăla. Foarte ok. Bun, acum noi mai putem face condiții. Să meargă, dar zona de dormitor, să-i spunem că, uite, dacă e noapte bună, oprește-l. Dacă nu e noapte bună, lasă-l să meargă. De ce? Poate că te deranjează. Nu știu, pe soția mea o deranjează becul de la întrerupător. Eu nu pot să folosesc noaptea în timpul nopții, să zicem, când dormim, decât seara până punem casa în mod noapte bună. Când am pus casa în mod noapte bună, se oprește și becul efectiv din întrerupător, că pe ea o deranjează. Vrea să fie blackout complet. Bun, dacă am pus senzor aici și am mai făcut partea asta de programare, zicem că am terminat și cu partea de bucătărie. Aceeași chestie, hai să o adăugăm și în coș. Să-i dăm un senzor de prezență. Bun, îi dăm aici prezență. Așa, present senzor. Alb, pentru că aici tavanul e alb. În dormitor am pus antracit, pentru că da, acolo a fost antracit. Bun. Așa. Deci, suntem la 20.092 de lei. Hai să vedem și ce înseamnă asta ca și un calcul. 20.092,64 împărțit la 4,96, nu știu cât euro, dar momentan suntem la 4.000 de euro. Suntem la 4.000 de euro cu dormitorul, cu multe circuite de luminat și cu chestii din astea mai SF și cu partea de bucătărie, unde nu avem decât, să zicem așa, un on-off, un dimmer și adică două benzi LED, un circuit de tip on-off și avem întrerupătorul de la ieșire din bucătărie. În rest nu avem nu știu ce aici controlat. Ca idee, cam astea sunt produsele de la Loxon. Deci mare atenție, cam 4.000 de euro sunt produsele fizic, produsele de la Loxon.
nu benzi LED, nu corpuri de iluminat, nu alte chestii. Mai trebuie un contactor pentru controlul de încălzire, poate că și alte treburi. Momentan, strict partea de Loxon. Discutăm aici. Bun. Astea fiind spuse, o să trecem și prin partea de living în scurt timp. Am făcut și video cu Iala de la Nuki, să vedeți cam cum se montează ea pe ușă și o să vedeți pe ușă care avem noi aici la noi la birou, de asta e demo. Cam cum se montează, cum se programează. O să facem și programarea de Nuki, cum îl adăugăm în Loxon, dar vreau să trecem destul de repede, zicem așa, prin partea de living și prin partea de baie, să vedeți cam cum ne programăm și pe alea așa rapid și după aia să vă arăt în realitate unde e tare Loxon. O să ștergem tot ce am programat și tot ce am făcut noi aici și să vă arăt autoconfigurarea, cât de frumos ne face toate chestiile astea dacă noi le alocăm în momentul când atribuim fiecare intrare, ieșire, fiecare dispozitiv, îl atribuim unde e încăperi, acolo e secretul. Deci dacă îl atribui corect și spui la întrepătorul ăsta, bă, uite-te, tu ești din bucătărie și circuitele astea iluminate din bucătărie, o să vedeți cu autoconfigurare ce frumos face și de cât timp ne scutește. Pentru că ceea ce fac eu aici, pot să mai uit, pot să... stai că am uitat de chestia asta. Nu, în momentul când fac autoconfigurare, lucrurile se fac foarte rapid. Am niște, ca și un wizard din ăsta, prin care trebuie să bifez anumite chestii. Ceva de genul, bă, îți dorești asta, nu-ți dorești asta, o să fie asta, nu o să fie asta. Și gândiți-vă că ce am făcut noi aici, am făcut niște chestii la nivel foarte simplist în Loxon. O să vedeți că cu autoconfigurare avem deja funcție de noapte bună, avem funcție de all-out. Noi aici, în momentan, nu avem nimic. Noi putem să aprindem din fiecare încăpere becul de pe întrerupător și din aplicație. Dar după cu autoconfigurare o să vedeți cât de mult face el din munca noastră și la noi ne rămâne doar personalizarea să o facem. Adică detaliul ăla fin, fine-tuning-ul ăla care contează, să zicem așa. Până la următorul video, să ne auzim cu bine și să vă meargă foarte bine, să aveți spor în toate activitățile care le faceți.